Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de Roblox. Astăzi ne vom juca un joc pe nume Outbreak și sunt un pic destul de avansat. Și e prima dată când filmez pe calculator. Nu uitați să dați un like dacă mai vreți video, like și follow dacă mai vreți videouri, de ce nu? Și să vă abonați la Wolfex TG. Se pare că sunt monstru. Chiar dacă skin-ul pare de fată, mie mi se pare băiețos. Nu uitați să dați un like și un follow. Hai să vedem dacă îi prindem pe ăștia. Îți nivel 18. Unde să ăștia urâții? Dacă îi prind, îi mănânc cu sabia. A, uite pe unul. Înainte de update puteai să treci prin astea cu caracterul ăsta. Prin găuri. Uite încă una. Ne, asta e dusă. Îmi cer scuze pentru inactivitate și azi o să mă apuc. Și o să postez cam în fiecare zi câte un videoclip. Sau două. A, uite o pasta rămasă. Deci dacă o eliberează, eu mă arunc de pe geam. Nu. Bă, frate. Bă, frate. Lol. A ieșit aia lentă. Ok, se pare că meciul ăsta l-am câștigat. Ca mizi. Hai să votăm hangar. Zilele astea o să încerc să fac live pe calculator. Pentru că îmi este mai ușor pe calculator să fac video și live-uri. Hai că s-a votat Hospital. Nu cred că-s eu monstru. A, normal că nu-s eu. E cam ușor să joci pe jocul ăsta. Pe bune. A ieșit fata. Lol. What? Ce level e asta, bă? Tu glumești cu mine că e level 54 și eu abia am făcut level 18. Vai de capul meu. Bă, frate, eu jur că-i dau adfrânt la cât level are, mă? Eu n-am mai găsit așa level în viața mea. Lol, hai că-s eu iar. Bă, frate, câte șanse să fiu eu iar. Dar nu mai pot. Mai am un pic și vreau să-mi iau Slender, că mi se pare mai fain Slender. Costă 12.000 și am 11.320. Hai că am venit și eu.
după 30 de ani. Hai să-l luăm pe băițaș și pe fătâța asta care încearcă să le elibereze, dar nu reușește. Ai mă, frate. Nu, bă, frate. Dar nu mai eliberați. Stai să vezi acum și că eliberează și pe aia. Na, mă. Bă, frate. Ce mă enervează. Ce mă enervează, nu știu. Zic dacă eliberează iar eu... Ia vină tu încoace. Nu s-a dus, mă. Băi. Așa. Iar un meci câștigat. LOL. Ia câți bani am. Mamă, mă apropii. La 5 like-uri o să încerc să fac live și o să joc cu abonații. Outbreak. Sau diferite jocuri. Minecraft, Brawl Stars, Roblox, ce vezi voi. Hai să votăm și noi Hospital. Ca șmecherii. Parcă vezi că sunt eu iar imposibil. Cum ar fi? Ai da capul meu. E fata cu level 54 care are același skin ca al meu. Hai că mă aștept să fie mai pro decât mine. Dar mă aștept așa puțin. Hai să luăm chiar roșie. Și să punem bateriuță. La electric. La power, pardon. Hai să iau o green key. Poate reușim să scăpăm. Să vezi ce nabii ăla dacă reușim. Mamă, fratele meu. Bă, frate. Mamă. Na, nu mă prinde. N-are nicio șansă să mă prinde. Știi ceva? Eu fug. LOL. Să prindă băiatul ăla. Că eu fug. Ia a plecat de acolo. Cred că îi urmărește pe aia. Sau unde e? Da, bă, frate. Îmi aduce băiatul ăla. Bă! Hai că am și înțeles. Bă, frate. Bă! Hai că apuc și eu să fug. Sper că apuc. Hai că am apucat. Acum mai trebuie 3 ghesline și... Nu prea mai știu pe unde găsesc. Hai că încerc să mă duc să-l liberez pe ăla. Hai, dă-le-o. Hai, dă-le-o și vai de vaița mea. Deci aș avea o idee. Dacă eu m-aș duce cu taserul. Deci eu mă duc cu taserul, îi dau stun și eliberez pe ea. Hai. Bă, frate. Iar repede cheia. Nu. Mă duc să iau taserul, liniștit. Îi dau stun. Era să mă prind. Hai că iau taserul. Perfect. Acum
Acum mă duc să eliberez pe ăștia. Îi dau stun. Mama. Îi dau stun. Fii atent că îi dau stun. Fii atent că îi dau stun, dar că intră pe ușă îi dau stun. Fii tu atent. Îi dau stun dacă intră pe ușă. De nu se mai poate. Îi dau stun. De nu se mai poate. Stun! What? Cum? Ba, frate, cum de n-am atins-o? Ba, frate. Help me. Hai, bă. Bă, frate, mă eliberezi. Așa. Mamă, vezi că vine. Vine nebuna. Vine nebuna nebuaica. Bă, fugi că te prinde. Hai că eu mă duc sus. Poate găsesc niște ghesolani. Uite un hammer. Da-mi trebuie? Da-mi trebuie. Nu-mi zic cât ce au fost capturați. Nu au fost toți capturați. Hai că iau cheia engleză. Salut. Hai, bă. Mamă, vine. Dar s-ar putea să nu vină spre mine. Hai că mă duc să-i eliberez pe el. Încerc să mă duc să-i eliberez pe el. Încerc. Mamă, nu. Fugi pe aici. Așa, du-te. Mamă, e acolo. Bă, frate. Glumești cu mine, că am murit fix când eram la el. Nu cred că... Mamă, am noroc că nu poate să treacă. Bă, unde s-a dus? Mamă. Bă. Nu. Pe mine m-a prins. Te rog să nu mă prindă, te rog. Please. Te rog. Nu. Yes. Hai că dau hack la computer. Hack. Și după putem că scăpa. Hai mai repede. Închide ușile. Hai că asta mă și ajută. Hai să scăpăm. Nu. Yes. Mama. Bine, mă. S-ar putea să luăm și Slenderman. Video-ul ăsta. S-ar putea, hai să vedem. Nu. Și cam atât a fost cu acest episod. Noi ne vedem data viitoare. Pa.